În timp ce tu țipi la mama ta, altul tocmai a pus o floare pe mormântul mamei lui. În timp ce tu ignori un te iubesc, altcineva plânge pentru că a auzit vreau să divorțăm. În timp ce tu nu știi cu ce să te îmbraci, altul îmbracă aceleași haine zilnic. În timp ce tu stai la semafor în noua ta mașină, altul stă în frig și vinde ziare. În timp ce tu te plângi că vrei mai mult, altul nici măcar nu își permite să viseze la ceea ce tu ai deja. Așa că prețuiește ceea ce ai, înainte să prețuiești ceea ce nu mai ai.